În micuța sală de sport a școlii cu numărul 2, fetițele cu veleități sportive din școală au fost invitate să participe la concursul Micul Gimnast, pentru a li se pune la încercare calitățile, deși multe dintre aceste fete practică atletismul în timpul liber. A prins acest gen de activitate în rândul copiilor. Aveam și băieți, dar fiind în minoritate, am spus să organizăm concursul numai la nivelul fetelor. Și anul acesta au fost implicate și eleve de clasa a patra, în afară de faptul că desfășoară ora de educație fizică cu profesori la școală, fetele sunt și sportive de performanță. Concursul a fost organizat la inițiativa profesorului de educație fizică, Costel Spânu, și se încadrează în programul săptămânii Școala Altfel. În primul rând vreau să mulțumesc sponsorilor acestui concurs, Direcția Județeană de Trenin și Sport, domnul deputat Florian Nicolae și domnul Dan Mucenic, directorul Bibliotecii Giurvene, care deci au adus mici cadouri pentru acești copii. Acest concurs este pentru fetițele de școala noastră și cu elemente din programa școlară, adică bine acrobatică cu diferite elemente pe care le-am învățat în timpul anului școlar. Suntem la a doua ediție, să sperăm că va continua această ediție. Fetele au avut de parcurs câteva probe care nu au fost foarte dificile și pe care le-au trecut sub atenta supraveghere a profesorilor de educație fizică prezenți la competiție. Ne-am bucurat de sponsor pentru că domnul Spânu a mers și la Biblioteca Județeană, la domnul deputat Nicolae Florian și văd că a prins la Direcția pentru Tineret și Sport a județului Giurgiu și toți acești factori s-au implicat în a acorda premii acestor fetițe și a face o bună propagandă mișcării. La final, sportivele participante s-au bucurat de premiile puse în joc de către organizatori.